Era așa drept pe aici, dacă nu te duceai tot la... Dar știi, bani era frică să meargă. Da, filmează. De ce? Păi încerc să filmez de unde începem urcarea acum, știi? Păi ne oprim. Păi ne oprim aici, dăm mâna jos. Ne suflăm roțile. Ridicol. Aici, hai pe față. Ajut? Dă de clapă. Mai bine te îmbraci decât să sus. Pregătit? Pregătit. Oprește pe lumini, da? Lumini, da? Unde ajungem? Până n-am eu prea acolo. Trebuie să ajungem unde? În vârful Cindrel? Și pe aici ai... Păi da, Negoveanu Mare e pe acolo. Nu? Păi urcare, stânga. Așa. Și crezi că poți să-l iei? Acum vedem. Trebuia drujbă. Nu, e curioasă. Bine, nu știu unde e reducerea, că putea să-l tragem cu trolul de sus. Acolo și poate să mutăm, da? Mai puțină muncă, așa. Știi că pe drumul l-am luat. Hai să împingem. Hai, acum! Hai! Hai! Merge și nița noastră. Opa, opa, opa. Acum 2 zile ziceam că e dăm noroi, se pare că e dăm zăpadă.
afundat. Uai, de cap! Ne-am zăpadă. No, hai să ieșim. No troliem? Hai că iese! Bun! Oh my god! Nu mai avem roată. Să vedem dacă pot să dau în spate acum. Nu, hai! O afundă săraca. Ia uite. Uite, le adună sub ea, uite. Nu merg. Și ce facem? Nu știu, încerc o dată cu demaraj. Dar trebuie să trec mai pe panța asta. Și aici am pierdut, aici. Și nașpa, că dacă nu te trage în coaște, poate să tragi în cul. Păi știu. Dar n-ar fi mai bine să o iei pe mijloc? Gen să vii aici, direct să vii. Ai șanț, clar. Tot timpul pe drum forestier la mijloc, văd șanț. Păi bun. Uite. Păi da. Dar pe aici nu mai poți să vii, că deja ai afunat-o. Și fără să vii pe aici, ui, așa. Știi? Cu viteză. Turbo. Așa, bun, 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 bun. Yay! Încercăm acum să o întoarcem și se pare că ne afundăm tot mai mult. Da.
Nu merge, draga de ea, ui. Să dăm foc. Să profesia de bază, nu? Mașina a rămas așa. Și troliul e așa. E scos. Și mașina e așa. Da. Deci, din păcate, trebuie să lăsăm mașina acolo. A doua zi am venit echipați și am scos mașina, am săpat cu lopețile, le-am chinuit puțin. N-am mai putut să filmez, fiindcă am avut ceva probleme cu camera. Aici încercam să vă arăt cum s-a rupt suportul de la evacuare și încercam noi să-l prindem cât de cât. Și cam așa s-a încheiat peripeția noastră.